Dumneavoastră ați venit? Da? Zi mă, da sau nu? Da, domnule, da. Așa, deci aceasta este mașina. Ia să vedem. 2007 chiar. Mamă, frate. Aveți diferite chestii. Vă arăt. Deci este un hibrid de 1001 cai cu motor de Veyron îmbunătățit. Uitați-vă la accelerație și la frână, este foarte ușor de făcut așa, n-ai probleme, nu nimic, decât să le dai așa. Deci așa, pică și bate câte zero, nu aveți probleme, se deschidă foarte un pic așa de ea. Frâna de mână se ridică foarte puțin, genul atât. M-a lăsat. Numărul de asemenea poate fi la vedere pusul de noi, mai acolo, mai încoace, sau să nu fie pus, nu contează. Nu va prinde garcea. Se fac așa, cum se închide cealaltă. Aici în spate aveți ușă fără mâneri, prototip, nu mai era nimeni. Pac! 3 boxe, de bas, 3 medii și de înalte. Niște accesorii, nu știu dacă aveți nevoie de ele. Deci intrați să vedeți că are cotieră, domnule. Are cotieră această mașină. Hibridul acesta de 1001 cai. Stai că putem filma și pe aici. Da. Sau să pun acest. Geamul tare pe spate. Așa. Ia cum se închide. Foarte încet se închide ca să nu Mamă, are și vinil. Portbagajul este din plexiglas. De aceea este vizibil până el. Aici aveți un geam de rezervă, un cric. Dacă doriți să... mi-aș pune. Așa. Astea sunt de făcut așa, cum să sară jecul, înțelegi? Aici la spate ușa se deschide foarte încet. Așa. Tot așa, boxe medinalte, bas. Nu aveți probleme. Așa. Pe partea aceasta geamul nu merge, nu e problemă, se rezolvă. Aici puteți vedea motorul 1001 cai, intact. Înțelegeți cu diferite accesorii pe el. Puteți chiar să vă fardați, să înțelegeți noastră. Cablul de accelerație, nu este nevoie. Niște cremă, nu știu, de pantofi, de nu știu cine a pus acolo. Dom'le, dar astea de ce sunt scoase? Pentru puterea mare a motorului? Da, dom'le, deci dacă le puneam, nu mai aveam 1001, aveam decât 700 și nu ne convenea. Așa că am început de mătăni piese, ca să... Fie mai ușoară pentru farul fugă. pe xenon, proiectoare. Acestea sunt pentru accident, deci acestea sunt șocurile de accident. N-aveți probleme de așa. Servodirecție, ceva, dom'le. Cum, dom'le, servodirecție, e nou-nouță, direct. Merge foarte ușor. Partea la dă. Mai și scârte. Merge ușor. Mamă, auzi, dom'le, cred că cumpăr mai mult ca să merg ca 50, să mă vadă lumea când conduc. Da, deci această mașină este specială să meargă în stilul american, motherfucker, cu conduc negri, să merge așa frumos, în fițe, așa. Dacă vă interesează, prețul este 500.000 de euro, ca să nu mă răzgândesc să zilele astea. Aula, am lăsat-o așa într-o parte, mă bate mama. Ați văzut că amortizoarele sunt H&R, nu? Doriți să cumpărați sau nu? Stai, dom'le, că nu pot să cumpăr așa, trebuie să mai ținem și noi. Scumiera mi-a dat scută cu țigară, nu? Băi, mai trebuie vreo 20.000 de dolari pentru așa ceva. Stați că n-am închis bine și dorul pe spate. După cum vedeți, este intact, decât că se mișcă un pic, așa nu-i problemă. Și se închide oricum lejer, adică nu trebuie să stați ca săranul, se închide foarte ușor. Fii ca prost, drept. Îmi place că are accelerația direct apăsată. Deci accelerația direct apăsată și cu ambalajul, trebuie să țineți cu piciorul pe frână ca să încetinezi, e foarte nebună. Deci se schimbă foarte ușor, lăsați-mă ținteți, da? Deci foarte ușor. Aceasta este pentru gazele naturale, numărul 1 ne trebuie. Așa, aveți acolo o serie de componente, o extra opțiune. Aerul condiționat, după cum puteți observa, este din plin. Adică aveți aer condiționat și la motor, și la parbriz, și la șofer. Deci vă răcoriți din plin, nu aveți... Așa, aici este motorașul de aer condiționat. Lasă domnule aia, că n-ai nevoie. Asta e de aer condiționat aici. Puteți să... nici asta nu e nevoie. Uitați aici. Aer condiționat. Trebuie să mă dau jos de la pedale. Aici a fost o mică problemă, un găinaț care a făcut ravagii. Și dacă vreți să cumpărați, veniți mâine. Da numărul telefonului.
număr de telefon 072277